Agroconcept. Este importator în România al mărcilor New Holland și Gverneland. Activitatea noastră este preponderent în importul și distribuția de mașini și utilaje agricole, acoperind întreaga gamă de necesități ale fermierilor din România. Avem foarte multe utilaje, le-am distribuit în așa fel încât să le fie mai ușor fermierilor să le vadă și să discute cu forța noastră de vânzări. Avem o insulă dedicată Gverneland, asta înseamnă că avem aici toate implementele necesare unei ferme, de la lucrările solului, la însămânțat, la întreținerea culturilor, la lucrări de stropit, erbicidat. Practic tot ce are nevoie un fermier în ferma sa sunt utilaje no-till,